cu ochii către multa clară, citind în stele taine dragi, călătorind spre sfânta țară, s-au întâlnit în drum trei magi. Pe cer zăriseră odată o stea cum alta n-a mai fost, și în apariția ei ciudată avea același tainic rost. E o stea ce arată nemurire, e un mare împărat născut, parcă n-ar fi din omenire și parcă n-are început. Pui zăvislit ca orice hare, n-are o bârșie și nici neam, nici spița neamului n-o are, să fie el un nou Adam. Și steaua arăta o cale deschisă larg în răsărit, și după legile astrale pe care magii au pornit, simțeau că sunt chemați să-l caute, să-i se închine sundatori, cu visteriile bogate smeriți ca niște slujitori. În noapte albastră și senină, în pulbere de stele în cer, era o stea cum nicio alta ce le vestea un sfânt mister. În veci trăiască împăratul, veniră în fața lui Rod, dar unde este prea înaltul, născut al sfântului norod? Căci am văzut în ceruri steaua și la închinare am venit cu sufletul curat ca neaua și darul de neprețuit. Și așa aflară magia aceea că este scris în cărți de preț, că se va naște în Iudeia păstorul veșnicei vieți. Și au pornit la drum de-ndată spre Betleemul profețit, când deodată steaua iată li se ridica în răsărit. Când steaua a văzut-o vie, înaintea lor ca la început, i-a copleșit-o bucurie cum încă în viață n-au avut. Parcă venea spre ei o boare din paradisul cel pierdut, și parcă îi chema din zare un Dumnezeu necunoscut. Și înaintea lui Mesia și a Sfintei Mame s-au plecat, și deschizându-și visteria cu darul ei s-au închinat. Nu s-au urnit la drum zadarnic, nu, steaua nu i-a înșelat. O, fost au răsplătiți prea darnic văzând pe marele împărat. O, frații mei, fără tăgadă și noi zărim pe cer o stea, nu este dat oricui s-o vadă și mulți se îndoiesc de ea. Ne poartă steaua prin pustie și adesea întâmpinăm furtuni, dar noi privim cu bucurie spre țara veșnicei cununi. Se miră lumea ce ne schimbă, ce ne-a urnit pe noi la drum, cum de vorbim cerească limbă, cum de jertfim ce avem mai bun. Dar noi zărim o stea în tărie și raza ei ne arată în sus, acolo unde în bucurie ne așteaptă Regele Iisus. Nu vom găsi o iesle goală, căci nu spre Betleem pornim. Acolo îl vom găsi pe Rege și în veci vom fi cu el. Amin.